Bună! Aceasta este o practică de Yin Yoga pentru întreg corpul. Această practică este potrivită pentru toate nivelurile, inclusiv pentru începători, și nu vei avea nevoie de niciun fel de accesorii de yoga. Poți să fii pe un covor, pe o pătură sau pe o saltea de yoga. Această practică se va concentra pe echilibrarea meridianelor energetice și pe inducerea unei stări de relaxare profunde. Așadar, să începem. Stai într-o poziție confortabilă pe șezut și închide ochii. Adu atenția la respirație și rămâi focusat în interior. Clasa de Yin Yoga începe cu mantra Om și intenția Sankalpa. Aducem palmele în fața pieptului și intonăm mantra Om pe expir. Acest lucru este opțional. Inspirăm. Rămâi cu ochii închiși și gândește-te la intenția pentru practica de astăzi, pe care te rog să o repeți în gând de 3 ori. Continuăm acum cu o scurtă meditație pe spate. Pentru început, întinde-te pe spate. Pe măsură ce te întinzi pe spate, poți să-ți îndoi genunchii, astfel încât să-ți poți pune tălpile pe podea, în marginile saltelei, și să-ți lași genunchii să cadă spre centru, astfel încât să se sprijine unul de celălalt. Poate fi confortabil să-ți așezi picioarele puțin mai depărtate, astfel încât să fie cel puțin la lățimea umerilor, sau poți adopta orice altă poziție de repaus care ți este confortabilă. Lasă-ți mâinile să se odihnească pe abdomen și începe să respiri în zona lombară și în abdomen. Mâinile tale pot sta ușor sub buric. Pe măsură ce respiri, imaginează-ți că există un mic balon în interiorul bazinului tău care se extinde pentru a umple bazinul, pentru a umple zona lombară și pentru a umple abdomenul inferior. Acum, la următoarea inspirație, începe să te folosești de sunet pe expir pentru a elibera orice stres sau tensiune simți acum în corpul tău. Și mai fă asta de 2 ori. Eliberează stresul și grijile pe expir cu sunet. Încă o dată, lasă maxilarul să se relaxeze complet. Acum, stabilizează respirația, inspirul și expirul pe nas. Spatele tău se relaxează pe podea. Zona lombară rămâne așezată pe podea în această poziție, cu picioarele îndoite, tălpile picioarelor tale se relaxează.
Acum, deschide ușor ochii și adu genunchii spre piept. Poți pune o mână pe fiecare genunchi sau îți poți înfășura brațele în jurul picioarelor, poate ținând încheieturile sau antebrațele opuse. Acum, ca primă postură de yin yoga, o să facem o răsucire de coloană vertebrală. Adu ambii genunchi spre partea dreaptă și poți muta șoldurile mai întâi puțin spre stânga. Când intrăm în această postură de yin yoga, avem opțiuni cum ar fi genunchii sunt direct unul peste altul sau ușor depărtați și picioarele pot fi trase aproape de piept sau nu. Întotdeauna va trebui să ai grijă de brațul tău aici, așa că dacă brațul tău ajunge într-o poziție suspendată și nu se simte confortabil, atunci poate vrei să ai o pernă sau ceva sub el, sau poate poți să te răsucești puțin mai mult sau chiar să plasezi un suport, cum ar fi o cărămidă sau o pernă între genunchi. Nu este cu adevărat crucial ce fac brațul și genunchii, ceea ce este important este ceea ce simți în coloana vertebrală. Simți că îți răsucești coloana vertebrală. Pelvisul tău este rotit într-o direcție, în timp ce umerii și coastele sunt rotite în cealaltă direcție. Aceasta este simplitatea răsucirii. Poți experimenta întotdeauna cu diferite unghiuri ale brațelor și picioarelor. Rămânem aici 3 minute în răsucire de coloană vertebrală. De asemenea, poate fi de ajutor să lași mâna dreaptă pe genunchiul stâng. Ca o altă variație, s-ar putea să-ți placă postura rădăcinilor răsucite, în care îți aduci picioarele înapoi la centru, încrucișezi genunchiul stâng peste cel drept, apoi lași genunchii să cadă înapoi spre dreapta. Odată ce te așezi în răsucirea ta și poți sta nemișcat, începe să urmărești respirația. Acum, du brațul stâng pe partea dreaptă și rulează-te într-o minge pe partea dreaptă. Și doar odihnește-te aici, continuând să simți corpul și respirația. Observă cum se simte spatele și coloana vertebrală.
Foarte bine. Acum să revenim la centru și să ne răsucim în cealaltă parte. Așadar, îndoaieți genunchii și puneți picioarele pe podea, apoi deplasează șoldurile câțiva centimetri spre dreapta mai întâi și adu genunchii spre stânga, cu brațul întins drept pe podea spre dreapta. În această practică de yin yoga, întindem țesuturile mai profunde ale corpului, fascia, tendoanele și ligamentele. Așadar, pe măsură ce trecem prin primul minut al unei posturi, prima senzație este adesea la nivelul mușchilor. După aceea, începem să simțim mai profund, pe măsură ce mușchii se relaxează și se înmoaie, începem să simțim acest strat de fascii, acest strat mai profund. Și fascia este continuă în tot corpul, această rețea care împletește întreg corpul fizic. Și în această rețea se spune că se află meridianele energetice, unde circulă liniile energetice și unde curge ciul. Nu trebuie să știi prea multe despre anatomie pentru a înțelege că ceva se întâmplă la nivel fizic, mental și energetic atunci când facem aceste posturi. Mintea este atrasă în această experiență fizică și se liniștește. Există ceva în această practică care calmează mintea și o îndepărtează de orice agitație în care ar putea dori să se aventureze. În schimb, putem doar să lăsăm mintea să fie atrasă în corp, în ceea ce se întâmplă aici și acum. Acum, eliberează postura și începe să te rulezi complet pe partea stângă. Ne odihnim aici puțin. Și acum, ridică-te încet, apasă în palma dreaptă și vină în poziția pe mâini și pe genunchi, iar apoi în poziția copilului. Ia o pauză de 1 minut aici, în poziția copilului. Simte coloana vertebrală, zona lombară, după această răsucire, după ce ne-am răsucit în ambele părți. Simte picioarele, simte cum respirația ta se mișcă fluid și profund.
Acum, treci în poziția dragonului, cu piciorul stâng înainte. Așadar, Fandarea Yin se numește poziția dragonului. Când îți aduci piciorul stâng înainte, s-ar putea să fie confortabil să îți pui mâinile de o parte și de alta a piciorului din față sau, dacă ai cărămizi, atunci s-ar putea să-ți placă să ridici pieptul mai sus, plasând mâinile pe cărămizi. O altă variație este să pui mâinile în interiorul piciorului. De asemenea, ai putea să-ți muți piciorul stâng mai în lateral. Așadar, vom face 1 minut și jumătate în versiunea înaltă și apoi vom coborî în poziția dragonului jos pentru încă 1 minut și jumătate. Așadar, vom rămâne în poziția dragonului timp de 3 minute în total, iar dacă ai o variație preferată de dragon pe care vrei să o practici pe toată durata celor 3 minute, te rog să o faci. Zonele targetate pe care ne focusăm sunt quadricepsul și mușchii flexori de la piciorul drept. S-ar putea să simți și anumite senzații la nivelul spatelui. Acum, mută-ți mâinile pe partea interioară a piciorului și poți rămâne aici sau poți să te cobori pe coate sau să-ți pui coatele pe 2 cărămizi. Poate vrei să-ți îndepărtezi acest picior stâng în lateral pentru a face mai mult spațiu între picior și brațe. Ești liber să experimentezi și poate lași și genunchiul stâng să se deschidă mai mult în lateral. Acum, eliberează încet postura și să trecem la cealaltă parte cu piciorul drept, pășind înainte în poziția dragonului. Începem cu varianta unde stăm cu trunchiul ridicat. Ceea ce este important este să simțim zona targetată, care este partea din față a coapsei stângi și mușchii flexori.
Acum, pune ambele mâini pe partea interioară a piciorului și mută piciorul drept într-un loc care să ți se pară confortabil și coboară-te pe coate sau, dacă este prea dificil să te cobori pe coate, folosește un suport sau rămâi cu brațele întinse. Acum, încet, încet, ridică-te și lasă genunchii jos și treci în poziția copilului și odihnește-te aici timp de 1 minut. Acum, o să vii în poziția sfinxului, întins pe abdomen, pe coate și antebrațe. Coatele sunt sub umeri și pieptul rămâne deschis. Vom ține această poziție timp de 4 minute. În poziția sfinxului, îți odihnești greutatea pe coate și îți poziționezi coatele astfel încât să te poți relaxa în oase și să nu fie nevoie să-ți folosești mușchii brațelor pentru a te susține. Experimentează cu distanța dintre picioare și apropie sau depărtează picioarele mai mult. Observă cum respirația se mișcă și circulă prin corp, prin plămâni, abdomen, coloană. În tradițiile antice de yoga și qigong se acordă o mare importanță energiei, fie că o numești chi sau prana. Dacă te interiorizezi și calmezi mintea, vei putea fi capabil să simți cum această energie curge prin corp. Acum, dacă vrei să simți o senzație mai profundă, poți să te ridici pe palme
cu brațele întinse pentru poziția focii. Sau poți rămâne exact acolo unde ești. Acum, ieși din poziție și odinește fruntea pe palme. Tot corpul este relaxat. Ridică-te acum încet și depărtează picioarele pentru poziția libelulei. Poți folosi o pernă sau o pătură sub șezut dacă se simte mai confortabil. Vom sta aici timp de 4 minute. În această postură, ideea este să simți o senzație de stretching în interiorul coapselor.
Acum, încet, ieși din postură și vino pe spate, folosind acest timp pentru a simți efectul posturii și pentru a simți orice altceva se întâmplă în interiorul tău. Mâinile se pot odihni pe abdomen sau pe lângă corp. Îndoai acum genunchii și adu-i spre piept și ridică scapul spre genunchi. Lasă scapul înapoi jos, rostogolește-te pe o parte și ridică-te pentru a te așeza în postura jumătate de fluture. Întindeți piciorul stâng în față și îndoaie piciorul drept. Apleacă-te înainte peste piciorul stâng și acordă-ți timp să aranjezi orice suport ai nevoie sub șezut. Poate vrei să stai pe o pernă, pe o pătură. Mâinile tale pot fi pe ambele părți ale piciorului sau în interiorul piciorului. Poți experimenta cu unghiul de aplecare. Vezi ce se simte cel mai bine în corpul tău astăzi.
Ieși ușor din postură. Simte coloana vertebrală revenind în poziție verticală și schimbă încet picioarele. Întinde piciorul drept în față și îndoaie piciorul stâng, aplecându-te peste piciorul drept. Din nou, poate că ești orientat direct către picior, poate ești ușor cu trunchiul în interiorul piciorului. Vezi ce se simte bine în corpul tău. Acum, ieși ușor din postură și vino pe spate în Shavasana. Fă-te complet confortabil. Dacă dorești, poți să te acoperi și cu o pătură. Facem această relaxare denumită Shavasana pentru a integra practica ce am făcut-o. Pe măsură ce simți cum energia se mișcă prin meridiane și pe măsură ce mintea este atrasă în această experiență profundă, interioară, există o tendință automată de a te relaxa, de a deveni mai calm, fără efort, fără a încerca să faci asta să se întâmple. Dă-ți voie doar să te abandonezi total aici, acum, în acest moment.
Și acum începe ușor să miști degetele de la mâini și degetele de la picioare. Inspira adânc. Întindeți brațele deasupra capului și întinde tot corpul. Expiră pe măsură ce îndoi genunchii, rostogolindu-te încet pe o parte și trecând într-o poziție confortabilă pe șezut. Aceasta a fost practica noastră de Yin Yoga pentru astăzi. Să cântăm Om împreună pentru a încheia. Închide ochii. Pune palmele împreună în fața inimii tale. Stai cu coloana vertebrală dreaptă și inspiră. Om.